Obsession. Obsession. Sunt Anastasia Raifel și sunt din Colegiul Național Sfântul Sava. Da, toată lumea crede că seamănă cu Selena Gomez. M-am plictisit de chestia asta, deci nu mai place. Ok, prima mea iubire a fost în clasa 6-a, atunci când am văzut pentru prima oară niște băieți de liceu, în carne și oase. M-am îndrăgostit de un băiat care era cu 3 ani mai mare decât mine și a fost mai mult obsesie decât iubire. Îl urmăream peste tot, îl urmăream până și în baie, la metrou, pe stradă, oriunde, peste tot. Da, cum spuneam, a fost mai mult de obsesie decât prima iubire. Îmi scriam, mi-amintesc, în carnețele și la sfârșitul fiecărei cărți numele lui. Îmi scriam până și pe pereți, de mă certa maică mea, numele lui. Aveam inițialele noastre A și A peste tot în camera mea, efectiv. Citeam o grămadă de reviste și mă gândeam dacă ar merge aceste sfaturi pentru a-l cuceri, dar că uneori eram prea lașă ca să le încerc, dar că, într-un fel, am reușit să pară obsedată completă în această primă iubire. Am încercat să-i aflu numărul de telefon, adresa de mail, Facebook-ul și așa mai departe de la prietenii lui, chiar am avut plus vorbesc cu el. Da, doar că nici atunci nu-mi răspundea. Obsession. Nu, deloc, deloc. Nu-mi place deloc cum arată. Că atunci a fost o obsesie. Nu știu, era cam frică de mine, pentru că eram foarte obsedată și se cam ferea de mine de fiecare dată când mă vedea un băiat. N-am avut niciodată această șansă să fac nimic, să ne sărutăm, să îl țin de mână și așa mai departe. Am interacționat foarte rar și de fiecare dată când s-a întâmplat chestia asta chiar nu a fost ok.